Hai, papă, tăticu. Hai, papă. Hai, papă. Slăbuțelul lui tata. Hai. Asta aduc tata de acum. La 2-3 zile ți aduce tata. Să papi. Hai, papă. Papă. Că-i bun acolo. Cartofei, borșuc, pâniță. Nu știu dacă este și carne. O sșoare. Hai. Hai, papă. Haide, papă. Așa. Așa, băiete. Așa, băiete. Așa.